Sigur că au fost mai spectaculoși. Am scris texte mai importante, mai politice, dar mie partea primă, când m-am format, asta mă interesează și îmi place mai mult să o discut, pentru că nu era zi. Viața toată este un exercițiu. Astea trebuie să le intre în cap și tinerilor. Eu vorbesc și pentru tineri. Nu fugiți de nefericire. Fericirea este a învăța cum să înfrunți necazul și fericirea ca să nu te lași alterat pe dinăuntru și să ieși cumva învingător, ridicându-te deasupra. Am trecut dintr-o sferă îngustă într-una mai vastă și mai vastă și am început să înfrunt securitatea. M-am trezit într-o bună zi că nu mai e chiar așa frică. Am dat importanță celor de natură spirituală, pentru că în concepția mea astea sunt hotărâtoare. Dacă astea sunt bine așezate la locul lor, restul merge de la sine. Nu puteam scăpa nicicum de ei. Nu puteam, pentru că ei erau și pe jos și cu mașini și aveau tot felul de posibilități tehnice. 10 ani, Doina Cornea ne-a ținut locul tuturor în ochii Europei, pentru întreaga lume, și în locul nostru Doina Cornea a fost poporul